Κατεβαίνει ο κόσμος και από την άλλη μεριά, παιδιά, και από δεξιά, όχι μόνο αριστερά. Campionul. Gata, ești pregătit? Aruncă-te, filmată și pe el. Hai, sărim. Aruncă-te să mor eu. Hai că te scot eu. Hai, bagă-te. Filmezi, da? Da. Hai. E bine, filmează. Hai, bă. Mam, watch up a little bit. Mam, hey, finish. Watch up a little bit. Okay, go. Don't worry. Gata, e ok? E ok, gata. Ok. Yeah, let us watch you do it. Wow! This is Australia! Nebunie! Vrei ca să mă întorc să te filmezi pe tine? Da. Da? Da, hai. Stai că e poate la asta. E supărat. E supărat încă, da? E super mic. Oprește și vine acum.